Radu Beligan s-a născut pe 14 decembrie 1918 în Halta Galbeni, din comuna Filipești, în județul Bacău. Bunica din partea tatălui, Ecaterina, era o verișoară a lui Ion Creangă. Mama, Eufrosina, se trăgea din familia grecească Moscopol, care l-a dat pe celebrul cântăreț Jean Moscopol. Tatăl era un impiegat CFR, care avusese în tinerețe ambiții artistice. Încercase să pună pe picioare un soi de teatru ambulant. Cel mai înclinat spre învățătură din 4 copii, adolescentul Radu Beligan termină liceul Costache Negruțe din Iași ca șef de promoție în 1937. În același an, e primit la Conservatorul din București de Lucia Sturza Bulandra, impresionată de o scrisoare a lui, bine ticluită. Nu reușise să promoveze examenul de admitere și nici nu a terminat studiile de artă dramatică, începând să joace de foarte tânăr și cu succes. A debutat într-o adaptare după Crimă și pedeapsă, la teatrul particular Muncă și voie bună. Maestrul foarte tânărului actor a fost marele Ion Iancovescu. Iancovescu nu avea copii și într-un fel l-a adoptat pe Beligan, dezvăluindu secrete ale meseriei pe care acesta n-ar fi putut să le afle din cursurile pe care le urma. Tot Iancovescu l-a învățat să ducă o viață cumpătată, explicându-i că boema, cu nopțile irosite la șuete, prin berării, poate fi interesantă și distractivă, numai că un actor trebuie să aplice rigoarea nu doar în artă, ci și în viața lui privată. Se știe că Radu Beligan s-a ferit toată viața de excese, ceea ce și explică extraordinarea lui anduranță artistică. A intrat chiar și în Cartea Recordurilor drept cel mai longeviv actor activ de teatru în anul 2013. Fire întreprinzătoare, riguroasă, practică, a înființat în 1947 compania Radu Beligan împreună cu Dina Cocea și Marcela Anghelescu. Amestecul de talent actoricesc și flair organizatoric foarte rar, mai ales la noi, este una din constantele lui Radu Beligan. Teatrul privat înființat în 1947 nu avea să reziste decât un an. Venirea comuniștilor la putere a anulat orice inițiativă privată, nu doar în domeniul artistic. Dar abilitățile de bun organizator și le-a folosit mai târziu, când a înființat și condus Teatrul de Comedie și din 1969 până în 1990, când a fost director al Teatrului Național din București. În aceeași perioadă a fost și președinte al Institutului Internațional de Teatru. A fost probabil perioada care a adus cele mai mari satisfacții, dar și foarte multe neplăceri, după 1990, când a fost constant acuzat de diversi intelectuali sau lideri de opinie de colaboraționism cu regimul comunist. În ce măsură a fost Radu Beligan un comunist convins, va rămâne întotdeauna o chestiune controversată. În unele interviuri, actorul încerca să explice faptul că duplicitatea lui era jucată, un fel de zic ca ei și fac ca mine. În alte mărturisiri, spune clar că nu regretă deloc acele acte de colaboraționism, nici măcar repetatele episoade în care preamărea cuplul Ceaușescu. Categoric, o viață de actor nu e formată dintr-o singură viață. Sau poate chiar și când declama ode partidului și conducătorului iubit, Radu Beligan se gândea la vorba prietenului său, Filip Noare: viața noastră e o călătorie scurtă, măcar să o facem la clasa 1. Din fericire pentru maestru și pentru iubitorii de teatru, călătoria lui Radu Beligan nu a fost una chiar atât de scurtă. Va rămâne pentru noi, cel mai probabil, actorul de referință din secolul 20.